Veri și verișoare, avem o garnitură de artiști tineri și frumoși, vârf de lance în generația lor, toți unul și unul, cu care ne vom petrece minunat astăzi. Cine m-a făcut om mare, nu m-a întrebat ce mi se pare. You know what I mean. Oh, freedom is in mine, and that's know how I feel. Rămâneți cu noi pentru că până la sfârșitul emisiunii vă traduc tot. Auzi? Vezi tu, domnișoara aia tânără, 23 de ani, frumoasă, da, aia moare după mine. Aoleu, serios? Da, pe ce vreți, moară înaintea mea? O prins dorul iară, bată-l vina. Iar ne iese emisiunea. Iară de-al, ardeal, ardeal, ardeal.